Iubita lui mami. Vă mulțumesc. Mulțumesc. Și vouă să vă dea Dumnezeu sănătate. Și vouă și la copiii voștri. Sau la ce iubiți voi. Mi-e cald. Doamne, Doamne. Ai făcut Mulțumesc. 63.000 de tap-tapuri. Vă mulțumesc din suflet. Păi de unde să arăt eu pe Dana lui Verdeață? Că nu e ăla cu mine în casă, fraților. Ați ascultat? Stai, mami, că mi-ai dat cățelul de usturoi. Să pun și eu aici, că mă doare urechea rău. Ce zicești? Unde era? Haide, lasă-i mami să zică. Lasă-i puiul lui mami să zică ce vor. Fiecare e liber în exprimare. Să bârfească și să mă iubească, că mă doare la bască. Mă doare la bască. Betuele Petrișor. Păi se pune lumea pe TikTok. Ce? Eu nu i-am pus pe TikTok la mine. N-a văzut lumea copiii la mine pe TikTok? Ai 1000 de oameni. M-am plictisit. Baterie n-am la tablet. Da. 2 băieți și o fată. Depinde. Că poate să-i sune și de 2-3 ori pe săptămână, poate să-i sune și în fiecare seară. Cum vrea el. Așa îi sună. Bagă-ți telefonul la încărcat, că n-ai baterie. Apoi eu trebuie să-mi bag tableta. Da, iubire. Eu am tableta la încărcat, dar nu știu de ce nu încarcă-te ăla, cum se numește, încărcatorul. Adrian Petre e contul de TikTok al lui băiatul mai mare și al lui Lalan. Eu nu Sorin Petre. Și eu am TikTok, dar nu stau pe el. Bună seara. Mamă, uite cât stă tap-tap. Pentru că îmi place. De-aia urmăresc. Auzi că de ce? Și câteodată se mai adeverește ce spune. Ciuciu, iubitu, de ce ai fugit, mă, rușinosul meu? Roșu ca focul. S-a dus și la pufa de Lin, da, știu. Să fie sănătos, să-i meargă bine. Uite, nu-ți metri. Uite, sunteți... Eu că ți-ai bătut. Eu? Păi dacă îmi băteam joc de Petre, nu mai punea atâta farfurii de mâncare pe masă. Ce? Că doar le-ați văzut pe TikTok-urile lui. Ce? N-a gătit el, eu am gătit. El a gătit în ultima perioadă, când n-am vrut eu să-i mai gătesc. Ia să ușor ce spune Sorin. Ce, mă? Telecomanda? Unde e? A, uite-o. Ia-o din pat. Să fie pentru el puternic dezvoltat, că nu mă interesează. Vină mami cu Auleacă, că vrea să te vadă lumea aici, că și pe ăla la lui Petrișor. A, e rușinos rău. E cald. Uite, cine e ăsta? Sorin? Stai. Nu e, mă. Păi scrie eu nu Sorin Petre. Da, am dat eu, e contul lui frate tău. Nu e, cred, nu e ăsta. Stai, dă-i la... Nu e tata. Stai, mă, nu, a scris aici în comentarii, mă, mami. Și eu vreau. Ce să am, un cățel de usturoi. Nu mai dați mie cadouri, frate. Duceți-vă și dați la altă lume, nu mie. Eu vă mulțumesc, dar n-am ce face cu ele. Eu nu pot să scot nimic din cadouri, nu pot să fac nimic, degeaba le trimiteți voi. Uite ce frumos, ăsta e inimioare. Cred că este 1000 de monede. Da, l-am înșelat. Păi dacă îl înșelam, mă duceam și plecam din casă cu ăla cu care l-am înșelat sau cu care mai zice el. Nu stăteam aici și în casa lui, dacă îl înșelam. Eu scam după mălică. Uite ce de fază Sorin. Dacă el v-a mințit, ce să vă fac? Credeți în vorbele lui. Uite, se uită pe live-ul tău. Cine se uită pe live-ul meu? Cine? Ei, Adelin, tata. Adelin Tacto? Lasă să uite.
Uite, vezi aici a scris în salt. Da, sunt sănătoși copiii. Mulțumesc Dumnezeu că sunt sănătoși. Zi, m-a jurat și m-a certat că zi. Uite, Băi, după ce că e surd, mai e și gică. să uite că e fata lui Dan. Da, mă, da. În fine. Stai că nu știu unde... A, uite aici. Păi domnul Gică surdu să-l blocăm, mami. Deci că ești fata lui Dan, să stea acolo, că poate e somn. Ia, ce a zis? A zis 1000 de euro. Aoleu, Mamă! pe săptămână? Măi, Doamne, de unde mai ieși minciuna asta atât de gogonată? Dacă ne dădea. Tații, papi, tații, ca să te arătați. Să facă câți bani vrea el din TikTok. Nu mă interesează pe mine banii lui. A, nu. Cred că nu se dă hate. În fine. Nu am înșelat eu, frate. Mi s-a rupt unghia. Nu mai citim, mami, tu comentariile. Eh, Că scrie urât ăștia. Oamenii ăștia aici în chat. Și n-ai voie, Talică. Nu bine. Dar n-am baterie. Dacă îi place femeile, de-aia ne-am despărțit. Eu nu l-am acceptat să vorbească cu alte femei pe WhatsApp, pe Messenger și să fie și cu mine. Care femeie ar accepta? Să-i găsească atâtea mesaje în telefon, să vorbească și cu alte femei și nevasta ce să facă? Să tacă din gură când el scrie la alte femei. Vi se pare normal și corect?